Ioan și Ileana Ioanei locuiesc în satul Șinca din comuna Cornul Luncii. Cei doi pensionari și-au asigurat locuința împotriva dezastrelor naturale în urmă cu 2 ani, după ce un vecin i-a amenințat că le dă foc la casă. Când ați încheiat polița de asigurare? În luna 7-a 2010. Care este motivul pentru care ați încheiat această poliță? Am făcut asigurare, fiindcă avem niște vecini care ne amenința că ne dă foc. Avem probleme cu ei și asta ne-a determinat să facem. Vecinii nu le-au dat foc la casă, însă, asupra celor doi bătrâni s-a abătut o altă nenorocire. Dealul pe care și-au construit locuința în urmă cu 17 ani a început să alunece după inundațiile din 2010. Încet, dar sigur, casa a luat-o la vale. Acum nu se mai poate locui în imobil deoarece pereții s-au crăpat și riscă prăbușirea. Da, uitați aici. Uitați cum crapă, cum au crăpat. Imediat după ce au văzut nenorocirea, cei doi soți au golit casa și au solicitat ajutorul firmei de asigurări, unde au plătit polițe lună de lună în ultimii 2 ani. Asiguratorul însă a refuzat să-i despăgubească, pe motiv că în momentul încheierii poliței, clientul ar fi ascuns agentului de asigurări faptul că imobilul este construit într-o zonă de risc. Ați ascuns asiguratorului la încheierea poliței că această zonă este una de risc, în care s-au înregistrat alunecări de teren încă din anul 2009. Se arată în decizia firmei asiguratoare. Ați mai avut probleme cu alunecările de teren în zonă? Nu. Niciodată. Am întrebat toți bătrânii și toți, de 43 de ani aici în sat, dar eu nu s-o pomenit așa ceva. Alunecări de teren este la circa 500-800 de metri partea de est a satului în păduri, dar nu pe vatra satului sau intravilan în satul, în mijlocul satului sau alături cu satul. În momentul în care ați încheiat polița de asigurare, cel care a venit să încheie polița v-a întrebat dacă există alunecări de teren în zonă? Da, m-a întrebat dacă sunt alunecări de teren în zonă. I-am spus că nu sunt, nici nu au fost niciodată. Și atât m-a întrebat dacă este pericol de inundații. Să vii pe rău cum a fost, pe rău și-o inundat casele. Și după ce au filmat o fotografie, ce au făcut, au încheiat polița de asigurare. Cu promisiunea că le va da bani, firma de asigurări le-a cerut celor doi să facă un dosar cu avizele de demolare a construcției, care i-a costat 50 de milioane de lei vechi. Problema alunecărilor de teren afectează 12 gospodării construite pe dealul Șinca. Autoritățile cunosc situația și spun că riscul alunecărilor a existat tot timpul, doar că nu s-a manifestat până în 2010. Dar angajatul firmei de asigurări, când a venit acolo, nu a întrebat pe cineva de pe stradă, domnule, sunt probleme. Probabil au mers la fața locului, au făcut niște poze, au făcut niște măsurători ale lor și în momentul când au făcut asigurarea, casa nu avea niciun fel de probleme. Casa nu, dar dealul și nici dealul, nu. Orice deal are riscurile lor, dar normal în zona aia, toate dealurile poți să, nu știm, dar mergem acum pe un deal și nu are nimic, și peste o săptămână poți să apară un risc. Deci în momentul când au făcut polița de asigurare, în locul ăla nu era niciun risc. Potrivit legislației, firmele de asigurări nu încheie polițe în zonele de risc. Mai mult, asiguratorii nu sunt obligați să solicite informații cu privire la zonele de risc de la primării sau inspectoratul pentru situații de urgență înainte de încheierea asigurărilor. Singurele declarații care se iau în calcul sunt cele pe propria răspundere semnate de client.